Yeah. Yeah. Zezo ave Vasile Versat. Cine? Cum a venit a și plecat și toată lumea l-a uitat. Ai 50 de ani, ești un sclav, dă-te în morții tăi. Vorbește frumos, băi! Da. Vorbește frumos, sorutule! Zic ești mai muță! Vorbește frumos! Cum îți permiți tu să îmi faci mie dis la anii tăi? Credeai că o las așa și că n-o să-ți răspund vreodată, dar ai uitat că demonii nu iartă niciodată. Eu te-am dezgropat, tot eu te îngrop în viața mea. De acum ești dreanța mea. Îmi bagi joc de tine cum vrea inimioara mea. Mi-a dat la mumă, m-a pus capră pe lenjerie albă, m-a lăsat gravid însărcinată Big Mama. N-ai ce să mai faci, n-ai unde să fugi. Te-am iertat de atâtea ori, acum e vremea să-mi o sugi. Dar Când te prind, ai belit pula. că baby abi dispare, ce-o să facă velea oare? Cine îi mai dă valoare? Cine îi mai dă teroare? Dacă nu era Smiley, erai vai de tine. N-aveai bani, O fac furii de ores, duci așa de rău că faci reclamă la ores cu lapte. și când te-ai pus cu abi, fă te-ai pus cu cei mai răi. Și toată lumea știe că am stil italiano. Antonia, eu ti amo, semnata Abi Castellano. Ce faci, Edi? Te-ai supărat sau ești gelos? Eu bine zic gelos, că supărat, nu. V-ați dat la schimb toată viața pe O fac furii de ores, o zi din viața mea. Lângă mine niciodată niciun fraier n-o să stea, n-o să stea. Niciun fraier n-o să stea. Iau toate vedetele din țară la mișto. Unghiță telescopică. unghițe telecupești. Unghiță telescopică. Unghițe telecupești. Aha. O pupă broască din lumii, pe toți mafia mea.